Dacă doriți o mâncare de post sănătoasă și foarte gustoasă, vă recomand acești cartofi țărănești cu ciuperci, care se pregătesc într-un mod foarte ușor și rapid. Rămâneți până la final pentru a vedea rețeta pas cu pas. Pentru 4 porții avem nevoie de 4 cartofi mai mari pe care îi vom spăla foarte bine, iar apoi îi vom pune la fiert în apă fierbinte în care am adăugat și o linguriță foarte plină de sare. Îi vom fierbe aproximativ 25-30 de minute sau până când vârful unui cuțit intră foarte ușor în interiorul acestora. Iar cât timp se fierb cartofii, ne vom ocupa de ciuperci. Avem nevoie de aproximativ jumătate de kilogram pe care le vom decoji. Eu am folosit din acestea din varietatea champignon, însă puteți să folosiți și altă varietate de ciuperci. După 25 de minute eu am încercat cartofii cu ajutorul unui cuțit, i-am înțepat, după cum vedeți cuțitul intră foarte ușor în ei, ceea ce înseamnă că sunt foarte bine fierți și la interior. Îi scoatem într-un castron și îi lăsăm să se răcească atât cât să-i putem decoji. Între timp ne ocupăm de ciuperci pe care le vom toca în felii. Dat fiind că ale mele erau foarte mari, le-am tăiat pe jumătate, iar apoi în felii subțiri, exact așa cum vedeți și pe imagine. Tocăm de asemenea și tulpinile acestora pentru că le vom folosi la această rețetă. Mai avem nevoie de o ceapă, un ardei și 2 fire de usturoi verde. În cazul în care nu aveți usturoi verde, puteți să folosiți 2 căței de usturoi. Tocăm ceapa mărunt și de asemenea și ardeiul în felii subțiri sau în cubulețe. Punem o cratiță sau o tigaie la foc în care adăugăm aproximativ 2-3 linguri de ulei, îl lăsăm să se încingă, apoi adăugăm ceapa și ardeiul tocat. Peste ele vom pune și un praf de sare și le vom căli aproximativ 3-4 minute la foc moderat. Acoperim cratița cu un capac pentru ca legumele să se gătească mai bine. Între timp tocăm și usturoiul mărunt. Iar după aproximativ 4 minute, când legumele sunt călite, adăugăm și ciupercile, toate deodată, le încorporăm cu legumele, după care acoperim cratița din nou cu capacul și vom lăsa ciupercile să se gătească la foc moderat timp de aproximativ 7-8 minute. În tot acest timp mai ridicăm capacul din când în când și mai amestecăm în ele, pentru că ciupercile își vor lăsa zeamă și se vor găti foarte bine, fără prea mult ulei. Iar cât timp se călesc ciupercile, putem să decojim și cartofii care între timp s-au mai răcit și nu uităm să mai amestecăm în ciuperci. După cum vedeți, ele și-au lăsat destulă zeamă, nu mai este nevoie să le mai acoperim cu capacul, le lăsăm așa să se gătească până când apa se va reduce complet. Tăiem și cartofii în bucăți mai mari, putem să-i tăiem prima dată pe jumătate, iar apoi în cuburi, exact așa cum am făcut și eu. În ultimul minut de călire al ciupercilor, când zeama a scăzut aproape de tot, adăugăm și usturoiul, îl vom căli foarte puțin, după care adăugăm și cartofii. Peste cartofi adăugăm și boia dulce, aproximativ jumătate de linguriță. Aceasta va da un gust foarte plăcut cartofilor. Mai punem aproximativ 1-2 linguri de ulei, pentru ca cartofii să își ia și ei un gust foarte plăcut de la ulei. Opțional putem să mai adăugăm puțin oregano, potrivim de sare. Eu am pus un sfert de linguriță de sare și de asemenea puțin piper măcinat. Mai amestecăm încă puțin pentru a încorpora și aceste condimente, după care vom găti cartofii aproximativ 2 minute. La final adăugăm și puțin pătrunjel proaspăt tocat mărunt, dacă doriți puteți să puneți și puțin mărar și aceștia sunt gata pentru a-i servi. După cum vedeți au un aspect foarte plăcut, ca să nu vă mai spun că sunt și foarte gustoși. Este o mâncare ideală pentru zilele de post, care se poate servi atât la prânz cât și la cină. Dragilor, până aici rețeta de astăzi, eu sper că v-a plăcut, vă aștept să-mi spuneți și în comentarii cum vi s-a părut. Nu uitați să o distribuiți și cu prietenii voștri pentru că întotdeauna cuiva îi poate fi de folos. Eu vă mulțumesc pentru vizionare și ne vedem la videoclipul următor. Numai bine tuturor!